prieteni, astăzi o să ne uităm la un videoclip. Hai să găsim unul, nu prea găsim, dar hai să ne uităm. Hai să ne uităm la asta, că e cam interesant. Bună ziua, aș vrea și eu o cameră. Da, noroc, asta e un hotel super de bogătași și mai avem decât o cameră, așa că hai după mine, te rog. Da, e de bogătaș. Nu e de bogătaș. Da, dar așa e videoclipul. Ok, eu o să vă dau banii altă dată. Dar de ce are piciorul ăsta? Nu înțeleg. Bai. Cum adică banii altă dată? A spus că are ultima, doar o ultimă cameră, dar are mai multe. Da, avem și cu card, doamnă. Vii după aia să plătești, hai ce cameră vrei. Luxoasă, lux, sărăcie sau foarte sărăcie? O vreau pe aceasta. Da. Întreb. Hai. Stai să-ți dau și cheile. A, da, și dacă s-au de chestii ciudate, da, se mai întâmplă. Hai, du-te. Hai. Doamne, asta, doamnă. A, da, vino să-mi dai... Dă-mi cheile. Ți le-am dat. Bani. Ți-am dat chei deșteaptul. Doamne, hai, dă-mi banii, nu dau pe muca, dă-mi banii. Uitați, așa. Next. Da, eu sunt Iulia. O să dă mai tare. Doamne, ce femeie nebună, sper... Doamne, uite-o pe veverița asta care vrea să intre în casă. Aoleu. Ok, o să-mi instalez și eu chestiile. Bă, doamnă de la hotel, o fată mă invadează. O fată mă invadează. Doamne, ce femeie. Am un los la programare de la unghii, lasă-mă. În fine. O să închid chat-ul, așa. O să fac un duș. Așa. Mi-am mutat hainele. Ce-a fost în mintea mea? Mai întâi trebuie să mă dezbrac ca să pot să intru în duș. Deci o să îmi iau acest costum de baie. Pentru că n-am. Așa, cred că ăsta este perfect. Și o să-mi desprind părul. Să-mi dau geanta jos. Și o să-mi desprind părul. Așa să-l fac? Sau așa? A zis că desprind, dar n-am. Ia și să bagi aia la somn. O să fac un duș, după mă bag la somn. Deci... de asta e cam. Da, și cam atât este videoclipul. Vă pupici, să dați share, un like și subscribe, cel mai important. Pupici!